Trenurile românești de epocă sunt vândute la fier vechi. Singura soluție pe care statul a găsit-o pentru vagoanele din perioada interbelică, unice în Europa, a fost să le vândă la remat pe o sumă cât o mașină mai răsărită. Trenul București, cu vagoane construite în anii 30, a fost făcut bucăți, iar rămășițele mai pot fi văzute încă de curioși în gara Obor sau de hoții de fier vechi. Așa a fost dezmembrat vestitul tren București. 3 din cele 5 vagoane au fost deja distruse. Muncitorii au tăiat fără milă, iar bucățile imense de metal au ajuns la un remat din Slatina. Trenul București a circulat în România în perioada interbelică și avea în componență vagoane fabricate în Italia și Germania. Potențialul turistic al trenului nu a contat pentru Societatea Feroviară de Turism, care a vândut vagoanele pentru o sumă infimă, 43.000 de euro. Acum, în locul trenului București, în gara Obor, a rămas un maldăr de gunoi. Câțiva oameni au încercat să adune și ultimele bucăți de fier pentru a le vinde. Ia uite! Așa! Că mi-e foame! Dacă pentru vânzătorii de fier vechi vagoanele au fost mană cerească, pentru pasionații de trenuri decizia reprezintă un adevărat măcel. Dacă nu sunt în stare să le păstreze așa cum sunt, să le vândă la străini, pentru că ei sunt mult mai interesați de istorie decât noi. Acest tren, dacă ar fi restaurat și valorificat la adevărata sa valoare, ar concura cu renturile expres. Din păcate, tot la un centru de fier vechi a ajuns și trenul sanitar. Automotorul a fost vândut la remat pentru o sumă ce depășește cu puțin 100.000 de euro. O variantă mult mai potrivită pentru aceste trenuri ar fi fost expunerea în muzee.